îngerul tău șade în apropierea ta. Sunteți cam de aceeași greutate. Îl poți vedea, auzi, pipăi. Apoi însă, el, care e energie pură, se înalță puțin. Iar ochii tăi, care nu se mai uită în sus, îl pierd din vedere. Auzul tău, care se îngroașă, nu-l mai poate auzi. La 5 ani ești deja fiul părinților tăi de carne. Ai coborât în lumea lor. Privirea ta, care e încă un organ mai ușor decât ochii, îl păstrează totuși, dar nu pentru mult timp, pentru că la 10 l-ai simțat, la 12 toate simțurile ți s-au îngroșat, la 13 s-au mutat în pântece, iar la 14 sub buric. Acum ești pe de-a întregul al părinților tăi. Te tulburi și râvnești la ce râvnesc și ei. Urăști ce urăsc ei și în curând nimic nu te mai oprește să le repeți greșelile. De atâta învolburare a simțurilor de jos, nu bagi de seamă alte 20 de ani că mica fereastră din moarele capului s-a închis și că obloanele s-au tras. Acum nu mai vezi cu tot trupul ca pe vremuri. Și în timp ce carnea crește tot mai groasă și mai grea, înveți să te vaiți de carnea bolnavă. Ai uitat de mult că cel ce stă acum deasupra ta avea loc în pat, lângă tine. Nu. Încă n-a urcat atât de mult încât să nu-l poți vedea chiar deloc. Dar ochiul tău nu se mai ostenește să vadă nici măcar lucrurile grele din apropiere. Cântărești acum o sumedenie de oase și de cărnuri singure. Simțurile dulci ți s-au închis. În locul lor te lupți să-ți salvezi carnea cea grea și oasele opace. Nu mai crezi decât în istorie. Iar istoria vorbește doar de dispăruți. Și unul mult mai scurt, ce scuze, și pe două. Când eram mic, visam să fiu și mai mic decât masă, mai mic decât scaun, mai mic decât cizmele mari ale tatălui, cât un cartof, atât am visat. Pentru că primăvara pe cartofi îi puneau în pământ și gata, până toamna nu-i mai necăjeau. Mă visam în cuib printre ei, dormind cu dulcea întorcându-mă pe o parte și pe alta bară, iar apoi căzând din nou în somn. Și toamna să mă trezesc, tot nedormit și tot nespălat ca fraților. Și când se dea cu sapa noi, să sar deasupra și să le strig, nu mai săpați, nu mai săpați, că vin acasă de bună voie. Dacă în primăvară mă puneți la loc. Și primăvara să fiu primul pe care l-a aruncă înapoi în cuib și tot așa să rămân să dorm mereu, din cuib în pivniță, și din pivniță în cuib, ani mulți, neîntors și uitat. Mulțumesc!